Bună fraților, astăzi facem un nou videoclip pe Rivals. Stai să ajust telefonul. Pe Rivals și astăzi să dați multe like-uri și subscribe. Dar nu stăm cu camera asta. Și subscribe-uri și de-abia aștept să dați multe like-uri și subscribe-uri. Și să înscrieți în comentarii ce joc, ce v-a adus Moș Crăciun. Că nici nu mai știu să vorbesc cu wow. Și astăzi vrem să ne cumpărăm arcul și să scrieți în comentarii dacă vă place Rivals. Am de-abia 94 level și astăzi facem un videoclip cu Rivals. Și da, nu prea sunt amuzant. Wow! Și să dați multe like-uri la videoclipuri, că dacă dați multe like-uri la un videoclip, o să vă fac un episod extrem de tare, dar tot cu Rivals și o să fie cu cineva, aproape cel mai bun prieten al meu, care nu face YouTube. Dar o să-l vedeți nu știu când în episod. Cred că să fac un episod că a spus că vrea și o să fac un episod dacă dați multe like-uri. Avem deja 304 like. Nu, du-te mă de aici. Nu vreau cu asta. Multe like-uri la un videoclip și vă fac un videoclip cu Albert. Ați înțeles? Hai mă, nu mai vine nimeni. Da, nu știu ce să fac. În sfârșit ai venit tu. Na, nu vreau. E atunci jucăm pe ăsta. Ce ăsta? Ăsta. Nu știu, 4v4. Hai să vedem, 4v4. Ce avem, mă? La ăsta. Hai că sunt pe control. Așa. Acum am băgat fix după ce am luat ăla. Wow. Stai să închid ușa. O să mă duc să închid ușa. Așa. Hai, ne băgăm în masa asta de 2 lei. Și hai să alegem. Eu vreau asta. Sau nu, asta o vreau eu. Asta. Bine, pe harta asta știu extrem de bine. Sniper, uz, katana și ăsta de teleportare, nu știu cum se numește. Hai să mergem la treabă. Haide, mă. Frate, m-a orbit. Nu mai vedeam semnul. Hai, frate. Am murit toți. Wow, că ne-a dat cu splash. Auzi la mine, ne-a dat cu splash. Ne-a dat cu dăsta. Nu. Ne mișcăm. Haideți. M-am omorât. Am tras cu sniper. Wow. Am omorât singur, că am tras cu sniper. Măcar am câștigat odată. Wow! Haide, frate. Bă, nu știu de ce nu dați voi like-uri, frate. Avem de-abia 304 like-uri. Frate, și nu... Wow. Dar vreau și voi să dați like și subscribe. Gata, bă, am bătut pe ăsta.
Nu știu cum se vede pe cameră, dar eu cred că se vede bine. Cred că da. Nu o să se vadă tot televizorul pentru că telefonul meu e un... Nu, de-asta, cum să zic. O furnicuță peste televizor. Ce se întâmplă dacă s-a... Ok, nu vreau să știu. M-a omorât că am pus binoclu. Wow! M-a omorât! Wow! Ce facem asta de 13 lei? Hai, frate, pe bun. Hai, eu. Nu merge. Acá. Aqua. Trebuie să țin pe binoclu. Ah. Nu vreau să sar. Ba da, trebuie să sar. În fine, acolo să sar. Să văd ce se întâmplă. Să văd ce se întâmplă. De-abia aștept să fac și eu episodul ăla. Ce v-am spus. Dacă sar mă omoară. Wow. Sunt cel mai deștept, fraților. Sunt cel mai deștept. Nu se poate să fiu mai deștept de atât. Wow. Măcar am vrut să văd ce se întâmplă, nu? Wow, ce deștept sunt. Hai, mă, mergi. Oala, ce mă enervează. Ok, am tras. Nu m-a omorât. La ăla când a tras cu sniperul, nu l-a omorât. Wow. Haide. Bro, nu mai îmi place jocul, frate. M-am apucat și nu mai mă apuc. Dacă îmi dați și voi un like și subscribe. Abia aștept like-urile voastre. Am dat headshot. Wow, am dat headshot. Wow. Doamne, ce nebun sunt. Am nebunit de la joc. După ce termin, în fine. N-am lasă-mă. Încă un ăsta, să vedem. Sper să dați like și subscribe pentru efortul meu. Vă rog. Avem de-abia 34 de abonați. Și vă rog să dați și voi. Vă rog. Să dați un like și subscribe. Vă rog. Vă rog. Și nu fac asta degeaba. Wow. Hai, frate. Fraților, intrăm în meci. Wow, sunt așa fericit. Zici că... Doamne, nu știu să vorbesc. Iar harta asta pentru că îmi place. Nu-mi place pic scroll. Doamne, nu mai știu să zic scroll. Nu știu să zic scroll. Eu nu știu să zic scroll. Bara. Am uitat că e ăsta. Vai de capul meu. Bro, nici n-a pus să mergi și mă omor, frate. Pe bune? Joe. Ce face, mă, Joe? Joe nu face nimic.
Nu face nimic, Joe. What, pe bune? Stai. Vreau să dați voi like și subscribe, vă rog. N-am apucat, N-am apucat. Ai. Ai, dă-i. Ai, mi-a dat cu sniperul, frate. Dar ăștia, de unde are ăsta sniper? Care level 44, pe bune? Ăsta a cumpărat cu, cum zice, cu Robux, că nu mai știu vorbi, wow. Wow, ciocolat. Amarela, mi chiar ne aprendă na. Haide să facem. Nu te cred. Hai deodată, dar de ce are așa? Avem 148 și tomuri. Wow. Fură, ieșiți de acolo. Ieșiți. Aveam auto și am tras și am murit. Wow. Dar ce miroase, mă? Nu știu, miroase a vată. Frate, cred că murim. Nu putem să câștigăm. Nu o să câștigăm. Fratello. Oprește-te. What the heck, am câștigat Vreau zici că sunt un copil de 2 ani. Așa sunt. Wac, riri, dac. Wac, riri. Chiar am înnebuit. Era să mor. Dam. Haide. Ciocolat. Mamă, frate, nu mai suport sniperul ăsta. Îmi vine să-i arunc pe ăștia pe geam care-i văd pe ăștia așa. Îmi vine să-i arunc pe geam, frate. Îmi vine. M-am zis asta de 1000 de ori. Wow. Nu vreau să ne câștige. Wow. Wow, ce e bun sunt. Haide odată. Opa, Da, frate, aveam auto! Și a murit. Pero, fraților, aici s-a terminat videoclipul. Să dați... Auzi la mine videoclipul. Wow. Aici se termină videoclipul. Să dați și voi like și subscribe pentru acest videoclip. Și ne auzim. Pa.